Elena, bună ziua Bună, Ghenadie! și bun venit tuturor! Astăzi ne-am întâlnit cu Elena pentru a efectua o sesiune pe o temă foarte interesantă, o sesiune la ziua, La superlativ. la superlativ, da. Bine, Elena, dacă ești pregătită, ia-ți poziția cea mai comodă pentru corp și relaxează-te. Eu te voi coordona și te voi însoți pe parcursul acestei sesiuni. Glasul meu îți însuflă încredere totală. Voi număra descrescător de la 5 la 1 și în timp ce eu voi număra, corpul tău se va relaxa. 5. Simți cum corpul tău începe să se relaxeze. Simți relaxarea din ce în ce mai mult. Cu fiecare respirație a ta, cu fiecare cuvânt al meu. Patru. Simți o stare plăcută care îți inundă tot corpul tău. 3. Împreună cu relaxarea, corpul tău tot mai mult și mai mult se îngreunează. 2. Nimic nu te mai deranjează. Și 1. Ești relaxată total. Ești detașată total. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu? Bine. Bine. Ne ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrațiile până la maxima posibilă. 1, 2, 3. Elena, voi număra de la 1 la 3, iar la 3 îmi spui ce vizualizezi sau ce informații primești
legată de ziua de 9 mai și parada militară din Piața Roșie din Moscova. 1, 2, 3. Astăzi. De-aia am văzut eu avioane mai devreme. Știam de ce. Foarte multe drone ascunse deasupra caz de atac nuclear. Percep o întâlnire cu un demnitar chinez sau este cineva demnitar chinez invitat la această paradă. Nivelul de securitate este la maxim, iar orice altă activitate este întreruptă care are legătură cu conflictul cu Ucraina, pentru că nu se dorește de nicio parte, atâta timp cât se află un demnitar din altă țară care este tot o putere de stat, să te pui cu două forțe mari, dacă s-ar uni, dacă ar fi vreun eventual atentat astăzi la paradă, să spunem. Parada nu arată nici 5% din puterea armată a Rusiei. Se percepe ca și sărbătoare ceva în legătură cu Kremlinul. Asta văd. Care e mai veche. Sărbătoarea de aici ar veni această paradă, sărbătorire pe data de 9 mai, are legătură cu Kremlinul mai mult, de eliberare, ceva de genul. Nu o vreun cu al doilea război mondial, ceva mult mai în spate. Asta ca date istorice în spatele acestui eveniment de astăzi. Se încheie un tratat, în sensul tratat îi spunem noi, dar este legătura unei, care se pune bazele unei legături foarte puternice între Rusia și China. Se reînnoadă aceste legături și se vorbește foarte mult despre armament. Văd și o țară arabă implicată. Îmi vine Arabia Saudită. Mai sunt invitați, dar este o conferință online într-o sală de conferințe în care discuțiile sunt în jurul întăririi forțelor și o eventuală nouă monedă ca și putere. Sunt doar la nivel de discuție. Și de ocupări teritoriale se percepe.
Cam asta se discută aici, astăzi. Sărbătorile, în general, nu au legătură. Se creează un eveniment, cum să zic, se creează un eveniment pe ceva care a fost în trecut într-o istorie, doar pentru a avea loc niște întruniri și a devia un pic atenția colectivă, iar spațiul aerian este controlat total, cât și submarin, văd. Astăzi se lansează o torpilă care nu se lansează în sensul de a face rău. O văd că pleacă spre Rusia, se duce spre China, adică este ghidat. E ca o mută acolo. Înțelegi? Nu că o vinde. Locul de dislocare, da? Da. Deja e plecat. Iar în spațiu aerian, China a lansat încă 3 sateliți azi noapte, cu un alt nivel de tehnologie, care sunt de fapt împrumutați pentru Rusia. Despre, cum să zic, întotdeauna în spatele unor așa zise sărbători, de fapt sunt altfel de întruniri de un alt nivel. Iar pentru publicul larg este doar de a îți capta atenția pe ceva, adică de a nu fi atent sau de a nu crea atenție, înțelegi? E ca la cinematograf, îi ții uniți, concentrați pe un singur punct, ca în spate să poți să ai liber la manifestare de altă natură. Văd că se vorbește și din Israel, vorbesc niște persoane politice aici, Qatar, deci partea asta. Sunt tot felul de discuții. Da. Elena, la 3 îmi spui ce informație primești legat de denumirea pieții Piața Roșie 1, 2, 3. Care este semnificația acestei denumiri? Sânge, văd. Vărsare de sânge. Într-un timp din 1800, văd, 54 sau 52 pe aici. Foarte multă vărsare de sânge odată, dar există și am văzut nu odată, am mai văzut chestia asta în solul respectiv. Roca are o culoare roșiatică. Roca din sol. Nu știu cât s-a spus vreodată despre acest aspect sau cât s-a divulgat, cercetat, poate este cercetat, dar nu este spus sau este. Există culoarea roșiatică a acestui zăcământ, îmi vine cupru, dar nu cupru ca metal, se vede
culoarea roșiatică a cuprului zici că este rocă roșiatică, știi, așa arată. Dar tot cupru îmi vine. Ca și zăcământ, să spunem așa. Poate mă exprim greșit. Are ceva legătură și cu caldărâmul care este folosit? S-a folosit o parte, dar eu nu m-am conectat la piatra cu care este asfaltată piața, ci mult mai de desubt. Până ajunge la stratul ăsta, vine un pic calcaros ar fi. Ai văzut că seamănă nămolul acela din care se fac vasele de lut, este un pic mai roșiatic. Aici se vede calcaros, dar nu e atât de moale și este tare și este mult mai roșiatic decât nămolul pentru olărit. Și arată ca niște falii, nu ca un nămol, ceea ce am văzut eu mai devreme, știi? Ca roca, ca falia de pământ, dar nu este nămol și este foarte roșiatic ca și culoare datorită acestui cupru care există în roca respectivă. Dar tot îmi vine, nu știu, mai e ceva, că nu e doar cupru singur, că se vede când foarte roșiatic, când dă spre gălbui, pentru că culoarea asta o văd fluctuantă și îmi vine mereu cuvântul, că văd că se tot repetă, radioactiv, dar într-o măsură mică, nu e foarte mare, să spun. Are o radioactivitate de desubt, în subteran. Da, este foarte bun conductor. Roca e folosită. A fost folosit și descoperit acum, îmi vine să spun, de 5.000 de ani, se știe, când nu exista piața roșie a Kremlinului, când nu era modernismul. Acum 5.000 de ani, în zona respectivă, peste o falie destul de mare și întinsă, în toată partea Kremlinului, cu această falie roșiatică auriu și avea o radioactivitate încă de acum 5.000 de ani. Faptul că nu afectează din punct de vedere al sănătatea oamenilor este că în timpurile mai dincoace, de desubt, sub piatra care este pusă ca și asfalt, înainte s-au pus alte straturi special ca să mai reducă din impactul care l-ar avea asupra populației de radioactivitate. Deci acum 5.000 de ani îmi vine continuu că a fost descoperit această piatră, rocă, cu această caracteristică. Culoare roșiatică auriu și cu o radioactivitate. A fost măsurată ulterior. Da. Dar de rase extraterestre, de umani, acum 5.000 de ani. Din ce cauză a fost ales acest loc pentru construcția Kremlinului și acestei piețe? Tocmai legat de această rocă. În momentul când pui întrebarea, vorbești doar de anii mai dincoace, de când este populată zona.
Nu există o cauză în mod special că este populată. Populația oricum se știa că va fi și spunem dacă eu m-am dus acum 5.000 de ani, nu era nimeni, Nu era nimeni. îți dai seama că ulterior, în timp și în ani, demografic s-a populat, oamenii s-au extins ca și stăpânire teritorială. Este necesar să fie descoperit, adică în sensul de piață, pentru că dacă ai pune case atât de una pe lângă alta, văd de fapt că mai mult radioactivitatea ar fi mult mai puternică, deoarece trebuie pe undeva să se elibereze. Se percepe de dedesubtul acestor pietre de asfalt ca seamănă cu, se vede nisip și se văd niște fire, dar nu de plastic. Nu știu ce este. Este ceva care nu îmi dau seama, materialul. Știi, fac o asociere ca să poți să înțelegi. Când faci încălzire în pardoseală, se pun niște fire. Știi? Și Da. așa seamănă de desubt toată piața asta de desubt. Ca să absoarbă, îi spune că sunt țevi foarte subțiri. Să absoarbă, dar sunt prin nisip, prin alte, că nu e să zici că este piatra de asfalt și pe aia țevile acestea care le văd eu. Sunt ca niște conductori. Da, sunt conductori. Mai sunt niște straturi de nisip, iar pietricele, apoi acești conductori și apoi iar nisip, iar pietricele, iar pământ până la adevăratul strat de roc aceea care am văzut cu radioactivitate. Sunt ca niște conductori să răspândească energia care se propagă. Altfel ar bubui tot timpul ceva sau nu este bine pentru mediu în sine, dar s-au folosit acești conductori tocmai pentru că energia undeva odată este absorbită, condusă prin acei conductori, că țevile respective nu este o simplă țeavă, au un dublu rol de a absorbi energia din exterior și o conduce. O conduce unde? În afara orașului, observ ca un bazin în care este revărsată energia. Există un lac mult mai departe care îl văd că este mereu abur și bolborosește după o pădure. Mult mai departe, mult. Toată această radioactivitate ca energie este dată în exterior, că este mult prea mult ca acolo, încărcătură energetică. Să știi că este foarte bun combustibil. În lacul acela se deversează, ai spune, dejecție, sunt ca formele de gaze ce mai rămâne, adică reziduri. În urma transformării, pentru că trece prin niște filtre și energia este înmagazinată în capsule și se pot crea ceea ce vedem noi prin alte încărcături ca bombe nucleare. Dar ca să filtrezi asemenea energie, ai nevoie de tehnologie puternică. Nu o vei vedea la suprafață.
Este numai în bec, în spate, în jos. Nu ai cum să ajungi să vezi cu ochii fizici, să știi că este o zonă interzisă undeva într-o pădure în care nimeni nu știe, este interzis. Nici avioane nu survolează, nimic nu este, nu trece pe acolo, pentru că optic, de la distanță, vezi că e pădure, dar nimeni și nimic nu are intenția de a se duce către acea zonă. La 8 km de zona Kremlinului. 8 km distanță se află această locație. Elena, care este cauza construcției în această piață a mauzoleului lui Lenin? Cuvântul a venit ca o cinstire a lui, pentru că eu văd mauzoleul construit la un ordin. Asta mi arată grandomanie foarte multă de-a lui. Nici de cum că a fost ceva ca o cinstire a poporului ca să-l cinstească. Nu, este o impunere. O dorință pe ego. O dorință a cui? A celor care au fost sub jurământul lui Lenin și cu Lenin în cârdășie. Este impus. Exact cum a făcut Ceaușescu cu Casa Poporului și Suleiman cu ale lui. Este modelul lui Suleiman, aici putea spune. Și-au făcut propriul ego la ce nivel, ca și clădire. Rolul mausoleului nu are decât a arăta stăpânirea, impunere, forță. Simbol? Nu mă arată simbol. Putere, forță, asta mi arată imagine. Stăpânire, dominare. Arată cine este puterea. Clădirile de genul ăsta arată sub ce domnie au fost construite și forța celui care știți, sub care s-au făcut. Elena, ce imagine îți apar prima dată în minte legate de această zi? La 3. 1, 2, 3. În minte niciuna. În metafizic, În metafizic 20 mi-apar. Nici nu știu pe care să le aleg. Sunt foarte multe imagini din conștiințele colective. Odată observ cu munca, odată cu plecarea dominației naziste. Sunt foarte multe din conștiințele colective. Este o sărbătoare și tot timpul îmi vine să pun ghilimele. Pentru că este făcută, contrafăcută. Nu are un sens, ai spune. Aceste evenimente nu au un sens, sărbătoririle astea nu au un sens metafizic, ci doar din fizicitate se observă nivelul de ego. Tot la orgoliu mă duce imagine. Orgoliu cui? Conducătorilor. Da, niciun orgoliu de conducător nu stă ca poporul de sub să nu aibă un ego. Este ca un egregor format.
fiecare țară are un asemenea, are câte un eveniment de gen, să spunem, da? Doar că astea sunt create de minți umane a crea evenimente pentru o altfel de întruniri în spate, în prezent. În trecut se percepe manifestarea ego-ului personajelor care erau în fruntea ca și conducători. De a gâdi la orgoliu, enfază, mi apare, a epata în fața publicului și totodată dominarea teritorială. Cam asta se percepe la nivel de țări când sărbătoresc câte o chestie. Sub egida unui sărbători, de fapt, arată enfaza, dominarea, stăpânirea. Te regăsești într-un alt timp sau loc atunci când te conectezi la această sărbătoare? Da, și în prezent și în trecut. Nu are legătură cu ceva cu sens. Este o sărbătoare, îi spune, creată din pix. Nu e cu ceva străvechi, ca un eveniment astronomic. Nu este. Elena, care este mesajul transmis prin această paradă din perspectiva celor care organizează? La 3. 1, 2, 3. Imaginea mi apare tot subiectul care l-ai spus cu Piața Roșie. Nu mă duce în altă parte la alt eveniment, pentru că se percepe foarte puternic activizarea unui scut pe toată zona și este energetic. Așa văd. Și nu doar astăzi. Eu nu văd astăzi. Eu văd în timp, în spate, acest scut energetic. Este ca o cupolă care este hermetic închisă pe toată zona Kremlinului, nu doar a pieții. Este foarte puternic energetic și e susținut de dedesubt, care are legătură cu roca. Nu are legătură cu politica. Că evenimentele politice se succed la astfel în această locație este pentru că energia locului amplifică energia de ego. Deci ies la suprafață puterea, deci energia este o forță, o putere din care o extrasă și magazinată se folosește pentru a crea arme nucleare, deci îți dai seama ce nivel de energie puternică este, dar este pe negativ, nu e pe pozitiv și locul în sine a atras tot timpul aceste evenimente de amplificare a ego-ului celor care stăpânesc la nivel macro un popor. Deci întotdeauna va amplifica nivelul celor care stăpânesc teritorii și populații, nici de cum populație de rând. În piața, să spunem piața, locul respectiv vin numai persoane și personalități care au o funcție și un statut în lume de a domina pe celălalt, de a-l supune și de a-l stăpâni. Restul energetic nu ai spune că sunt anihilați, pentru că în momentul când se întrunesc astfel de persoane, pe principiul ăsta al ego-ului, se închide și cupola aceea. Sunt cicluri de evenimente care au loc succesiv, dar începând nu de acum 5.000 de ani, începând de acum
câteva zeci de ani, nici de cum mii, nici sute, că atunci când s-a descoperit, era în vremea comunismului, când au descoperit în urma, cum să spun, cu dispozitive și cu ce au descoperit ei pe dedesubt săpând, au avut dispozitivul necesar încât să măsoare radioactivitatea din subsol și apoi împreună cu rasa chineză au pus bazele și au început să foreze dedesubt și au făcut acele, cum să spun, șanțuri sau cum se numește, tuneluri prin care au luat toată energia și este colectată și au început să pună noi începuturi de a colecta toată această energie în a crea armament nuclear. Nu are legătură. Faptul că se întrunesc niște funcții politice și că un eveniment are legătură pe, cum să spun, că uite și discuțiile de astăzi sunt tot pe fondul de armament nuclear. Nici măcar nu are legătură cu financiarul, ca să zic așa. Normal că și financiarul este în legătură, sau să spunem alt segment de sănătate. Nu are nicio legătură. Și doar cu armamentul. Pentru că locul în sine asta atrage. Și evenimentele astea se petrec începând de acum câteva zeci de ani în spate. Maxim 100, maxim să zicem. În rest nu, de când au putut să descopere cu tehnologie și să măsoare foarte bine radioactivitatea din teren, deoarece în urma unor scrieri foarte străvechi care le-au găsit, și sunt scrieri care se vede o carte ca și cum e foarte, foarte veche, sunt cuvinte care nu mai există că s-au dus, pentru că e erodată. Așa au început în timp să cineva, văd un fizician, care a reluat cercetările după, ai spune, 300 de ani de la când s-a scris prima carte despre radioactivitatea din teren, nici măcar nu era atât de populat. De ce? Pentru că s-a văzut radioactivitatea teritorială în funcție, pe vremea aceea nu erau populat oraș, nu era oraș. Zona nu creșteau pomi, nu creșteau iarbă, nu creștea ceva, da? Nu era ceva viu. Și atunci și roca în sine, fiind de altă culoare, a atras atenția. Dar neavând în istorie tehnologie, nu au putut măsura. Doar anumiți fizicieni am văzut că în timpurile mai dincoace, moderne, au început să cerceteze locul și zona. Dar până a face un oraș pe toată aria Kremlinului, nu a fost populată, nici măcar nu se putea apropia cineva. Energetica era atât de puternică încât păsările mureau în zonă, ca și arie. Da, nu era nimic crescut viu, ca să înțelegi. Orice pasăre care se survola pe acolo murea instant. Și atunci așa s-a atras atenția. Ce se întâmplă în zona asta? Ce se întâmplă din punct de vedere energetic? Și numai în urma, bine, asta că am văzut eu cu Lenin și că are legătură cu ce e de desubt, asta e când au tehnologie. Dar cu 300 de ani în urmă, când au apărut primii oameni în zona respectivă să poată să populeze, cât de cât sunt adaptați, fii atent, corpul uman poate cât de cât, depinde la ce nivel de radiații, că nu te poți supune la orice formă de radiații, ușor se adaptează. Pentru că și fizicul, genetic se modifică, da? Și atunci corpul are o acțiune de adaptare la orice formă chimică, da? Este el în sine construit așa, se adaptează. Încet a apărut
forme umane care au putut să se adapteze locului, dar pe la margine, nu în interior, ca să zic așa. Și mă repet, în spate, cu multe sute de ani, când a început să se populeze zona, acei copii care se nășteau și din populația care locuia acolo, s-a dezvoltat, s-au văzut cu foarte multe malformații sau modificări. Ori culoarea pielii, ori a ochilor, ori a părului. Tu îți dai seama ce se modifica genetic? Un câmp electromagnetic, un câmp cu o radiație, cu o activitate radionică, aș putea spune, îți poate modifica câmpul tău energetic. Se pune întrebarea cum modifică sau cum rezistă o fizicitate într-o zonă cu o activitate din aceasta, cu radioactivitate, pardon. Și atunci, da, se poate, pentru că masa corporală este o masă de energie statică cu un câmp vibrațional în jurul ei și care absorbe pe frecvență informația din celălalt câmp, adică intrinsec, în care stă sau, cum să zic, se așează. Da? Se intersectează câmpul cuantic al unei mase corporale, pe lângă asta există și o masă energetică. Și atunci, ducându-te într-un loc, începi să absorbi, pentru că partea de energie din jurul corpului fizic, ai spune că e ca o protecție pentru corpul fizic în prima fază. Și atunci, câmpul tău cuantic absorbe energia, informația, că și radiația este tot o energie și o informație, din celălalt câmp unde stai, loc, persoană, etc. Și ulterior, ce se face? Absorbind, se modifică în câmpul tău și tu ce ești înainte aici în nucleu, ești masă fizică, o greutate, cu un centru de greutate, dar tot conții la nivel de celulă, este informație. Se preia informația la nivel de celular, se transformă și următorul produs care iese un alt copil cu o altă masă, dar cu altă culoare. Și a ieșit cu niște culori al părului foarte, ori culoarea cuprului roșcat, cu niște ochi aproape gălbui, cu o piele alb-rozalie și cu mulți pistrui, sau aveau o disfuncție și nu trăiau foarte mult. Despre asta s-au regăsit scrieri care oricum sunt scrierile destul de multe despre acești umani care s-au regăsit în zonele băștinașe, cum am spune, ai populației din zona Kremlinului. Dar eu vorbesc cu sute și sute de ani în spate. Și uite așa, ușor, ușor, până la domnul Lenin și Stalin și toți care au fost și țarul Nicolae, toți au vrut să cerceteze zona, dar neavând și căutând în speță în altă parte, în exterior. Adică, la exterior ne putem raporta și la a avea legătură cu entități extrateritoriale, adică extraterestre, pentru a face schimb de informații, pentru a aduce-te un fel de tehnologie, un troc care se știe că se există, până la acele zile în care a existat să se poată avea tehnologia necesară, sunt multe în istorie, dar populația a suferit de la primii oameni care au putut să conviețuiască acolo tot felul de modificări. Cei care îi știm noi din vremea lui Lenin și lui Stalin în zona respectivă sunt deja cu un alt genom, ca idee, modificat. A preluat informația locului, dar locul era deja un pic curățit. Scutul de astăzi are legătură că este tehnologic vorbind, cu a nu mișca nimic în spațiu aerian
vorbim de conflictul armat. Acest scut s-a folosit și pe vremea celui de-al doilea război mondial ca și scut energetic. Este un scut foarte vechi acolo. Deci această cupolă care se percepe este puternic, nu poți intra acolo cu niciun dispozitiv. Odată activat, nu mai intră nimic, nu mișcă nimic decât cei din interior. Ca să vezi unde am ajuns. Cum o fac avioanele care... Avioanele sunt deasupra. Nu sunt sub cupola aceasta. Că nu, cum să zic, este un scut de aici de pe teren până la prima masă de aer condensat, știi? Stratosfera. Înțelegi? Și apoi vorbesc de avioane care nu le vezi cu ochiul fizic, pentru că ele stau ascunse în straturile de nori și am vorbit de niște drone foarte bine plasate, așa, special, doar pentru anumite evenimente, pentru că astăzi ei se întrunesc, de desubt a avut loc o lansare a acelei torpile că trebuie să o preia China, uite că așa, și plus conferința care are loc astăzi cu țările arabe, cu ce am mai spus, cu cine vorbesc pe acolo. Dar se vorbește în speță doar de armament, doar de energie și un pic de financiar, de baterea unei monede comune cel puțin, dar încă nu e ceva bătut în cuie. Elena, în anii 90, observi cum un avion aterizează prin Piața Roșie. La 3. 1, 2, 3. Da. Cum a izbutit el să aterizeze pe Piața Roșie? Nu este tehnologie terestră. Așa știm noi. Imaginile strucate este altceva. Imaginile sunt se spune, photoshopate. Martorii oculari li s-a șters foarte puternic niveuri atunci au văzut prin impulsuri electromagnetice la nivel de masă în creier. Se face și în prezent. A șterge memoria cu impulsuri de la distanță pe populație. Să uiți, că nu ți-aduce aminte ce ai văzut. Să ne întoarcem la această sărbătoare. Tu pe unde mă învârți, pe unde mă duci, eu tot de alte scopuri dau. Da. Ce simboluri ți atrag atenția în timpul acestei parade? Și ce crezi că reprezintă ele? Hai să mă deconectez că sunt ascuns. Simbolistica este mai mult pe scutul respectiv care îl menține. De rezistență, de cât are loc evenimentul și cât să țină scutul energetic. Este în metafizic simbolismul? Păi, da. Tu te referi la simbolistica sărbătorii? Da. Nu are nicio conotație. Legătură, da? Păi am tot spus că ea nu are sens și nu are conotație. Nu, ele sunt niște întruniri care, cum să zic, sub astfel de evenimente create, că nu au o conotație, de fapt se speculează altceva. Tu comuți atenția publicului către, îl menții cu mentalul captiv într-un loc și ca să aibă loc alte întruniri, nevăzându-se de către public. Că nu a văzut nimeni cum a venit chinezul până în Rusia. Știm că e acolo. A văzut cineva, a interceptat cineva vreo aeronavă? Nu, pentru că totul a fost blocat, șters. Și mass media ce a transmis? Ce a transmis?
A transmis A transmis, gradele da, de cum... cine vine. Da. Da, dar n-a transmis pe unde au venit și cum au venit, că n-au cum, nu văd, n-au voie, n-au acces. Da, s-a dat publicului cine vine, corect, dar este special ca un fel de pentru Ucraina. Nu, stai cu minte în banca ta astăzi, că dacă te mănâncă codița și vrei să te pui cu două mari puteri, nu cred că ai vrea. Adică stai potolit. Măcar, știi, este subtil dată informația, stai în banca ta, către Zelenski. Vedeți de treaba astăzi. Poate că ești ocupat. Deci, de-aia a transmis mass media. Elena, mergi la 3 în dimineața zilei de astăzi în Piața Roșie. 1, 2, 3. Cine sunt în delegația care asistă la această paradă militară? Este președintele Chinei? Văd un politician. Nu, are legătură și cu securitatea. Președintele Chinei nu este cel din piață, este în altă parte președintele Chinei. Va vorbi pe în video în conferința online. Este alt demnitar chinez, să-i spune prim-ministru, ceva de genul. Nu trebuie să se dezvăluie chiar absolut totul, chiar dacă presa a spus că presa scrisă, nevorbită, publicul știe ceva, în conștiința colectivă, da, că e președintele, fii atent. Avem un dispozitiv care filmează ca să dea pe media, pe televiziune. Da? Se filmează persoanele de acolo care participă la eveniment. Să zicem că este Putin cu președintele Chinei. Nici eu nu știam, acum văd și eu. Atât de bine este trucată imaginea când este redată celui care este de acolo din piață, e sosia. Știi ce e aia sosie? Este o dublură? Da, Și a lui Putin tot? da. De asemenea foarte bine. E sosie. Nu sunt. Personajele principale sunt în conferință. Este cineva adevărat din oaspeții oficiali? Secretarii de stat, observ în piață, în front office, nu. Sunt cei de la securitate, miniștri, da, ăia mai sunt. Dar principalii pioni, nu. Nu. Bine. Elena, există o legătură între această zi și memoria colectivă a poporului rus? Da, o programă indusă. Și băgată bine. O programare. Aceste manifestări, această paradă militare, Eliberarea, nu știu da. a ce. Terminarea... Atât. Nu are legătură, observ eu. Pe mine imaginea nu mă duce cu războiul mondial al doilea, mă duce tot în legătură în spate, mult mai în spate. Este doar folosită ziua pentru a reprograma, Pentru altceva. Am spus și repet, zilele de genul ăsta sunt fabricate special de minți umane. Nu au conotație ezoterică, să spunem așa, în sensul că s-a întâmplat vreun eveniment
cum să zic, senzațional sau nu, din punct de vedere al puterii noastre de conștientizare în istorie, în vechime. Nu se leagă de nimic foarte vechi, străvechi. Nu, nu, nu. În orice țară, ca și ce este astăzi, unde vei vedea astfel de sărbători, sunt sărbători impuse. Nu este bazată pe un eveniment de altă natură. Sunt impuse de către cei care conduc statele. Pentru a-și gâdila și a-și exacerba ego. Pentru ei. N-are legătură cu poporul. În momentul când se fac astfel de sărbători, se arată puterea, dominarea lor către popor. Arăt că eu vă țin pe voi sub. Ăia se văd pe pătura socială, se vede mică și umilă, iar ăștia se văd stăpânitori. Așa se percep evenimentele create fix de mintea umană. Și atunci, Elena, să mai spunem, ce impact are această comemorare asupra conștiinței individuale sau colective? Niciun impact. Este pentru că impactul nu este emoțional, este la nivel mental programa care a fost băgat. Nu are niciun impact. Ori sărbătorile naționale nu au impact emoțional în prezent. Nu au niciun impact. Este doar o programă infiltrată în conștiința colectivă. Când vorbim de sărbătoarea națională la nivel de fiecăruia țară, nu are impact emoțional. Sunt doar filtre. Există și careva influențe ascunse sau nevăzute care însoțește? La ce să mă uit, că nu-mi dau seama? Există influență ascunsă sau nevăzută care însoțește acest eveniment asupra... Păi, nu asta am spus, tot ce e ascuns, sau să mă uit din extraterestru, de unde mă uit? No. Că nu înțeleg, poate. Că tot am spus că toate evenimentele sunt doar praf în ochi pentru populație, că de fapt de sub se face altceva. Evenimente ascunse astea sunt, de fapt. Ce știe cineva din populația rusă că aia de rând, mamaie de pe stradă, că de desubt se extrage energie? Nu știe. Nimeni nu știe. Da, sunt scrise. Există în arhivă. Sunt în arhiva politică dosare peste dosare acolo, în care se regăsesc tot ce am redat. Elena, la 3 te deconectezi de această tematică. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Te deconectezi de la tot și la toate. Eu voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și simți corpul liber și leger, te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvența la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. 4. Te simți liberă, împlinită, energică, fericită și iubită. 5. Ești aici acum. Da. Ce bine. Tema Aici este acum. foarte misterioasă. Am dat-o eu peste cap. Foarte misterioasă. Am planificat o investigație care ușor, nu ușor, chiar, dar oricum este foarte interesant ceea ce ne-ai adus ca informație. Îți mulțumesc mult pentru participarea la această investigație.
socot că va fi interesant și celor care ne vor privi. Le mulțumim și lor că sunt alături de noi și le spunem la revedere, La revedere! numai bine